Salutare prieteni, astăzi o să vă prezint câte o comandă din fiecare produs pe canalul nostru de YouTube, Tot ce cumpăr. A sosit de la EMAG, de la diferiți furnizori, am cumpărat câte ceva, așa că o să deschidem fiecare cutie în parte. Bineînțeles, o să vedeți cam despre ce este vorba în fiecare colețel. Așa că tot ce cumpăr nu o să vă dezamăgească. Orice produs în parte o să-l vedeți vizual video și o să știți câte ceva despre acest produs care l-am comandat. Tot ce cumpăr găsiți aici pe acest canal. Pro-Eugen sunt, rămâneți pe acest canal, o să urmeze să desfac fiecare colețel în parte și fiecare produs vi-l voi arăta în câte un video separat. Toate cele bune!